Salut și bine v-am regăsit la un nou live, eu sunt Evi, abonați-vă la canalul meu. Abonați-vă la canalul meu de YouTube. Vă rog. Să vă uiți, vreau să la un live după acest canal. Fiți John, adică vă rog frumos, adică nu mă luați în John, că fiți... Nu foarte rapid, vă rog eu frumos. Salut Enis, salut Emre, salut Mr. Pam, salut 3Z. Băieți, dați acum un like, hai să vedem câte like-uri putem să facem. Putem să facem 10 like-uri așa de început? Ia să vedem. 10 like-uri de început, băieți. 10 like-uri rapid, băieți. Să vedem până la baz dacă putem. 10 like-uri până la baz putem? 7, e bun și ăla. 8, ar fi bun. 9, ia uite, John. Facem 12 like-uri așa de început sau să? Mulțumesc pentru like-uri, băieți. Mulțumesc pentru activitatea asta de la început, că de bun mai. Să terminăm. Ce turnamentul ăla, ăla e turnamentul Trix Rivals pentru noi. Așa, bun, John. Suprem aici. O să legăm pe decât. O să vedem chat-ul. Să închidem melodia de aici. John Hâț și pe asta și asta. Salut, adică salut, vă rog frumos, salut, salut. Așa, bun, mă auziți, mă? Nu. Nu mă auzi bine. Hai că acum eu ordon pe aici. Că mașina că te tai. Că mașina că te tai, n-auzi? Salut, băi. Că mașina că te tai. Hai, măcar vină, hai. Aoleu, dă și mie niște bani, te rog eu frumos. Hai că n-am apă, vând arme super ieftin. Hai că... Vând română super ieftin. Ce vrem? Dacă l-apreciezi pe Rebelion, nu uita să lași un like și un subscribe și un follow pe Instagram la Rebelion. Mersi mă mult, Ianis, apreciez. Suntem puține persoane la 5M. Nu te aștepta tu la multe persoane la 5M, că nu sunt. Dar sper să facem din ce în ce mai mult. O să facem o serie, o să fie cu șmecherii, cu de-alea. O să fie frumos. Bă, dar aici e casă, nu e magazin, mă. Partea elaltă nu e magazin, aici e magazinul cu ce naiba o fi, nu știu. E cu uid, e bun și ăla. Adică eu mor de sete. Magazin alimentar. Bugs Bere, Timișoreanu nu iau de-alea. Iau vreo 20 de liptonuri. N-am bani. Iau vreo 10 liptonuri. Bă, mie nu știu ce are GTA 5 și avea de o eroare. Și mie mi-a dat eroare și a trebuit să o fac. Dar nu mai știu nici eu cum era eroarea. Și am stat mult, cât am stat, 2 zile să stau să fac eroarea.
Fuck my life. Ai început mă live? Da. Wow. Ia să zici un număr de like-uri așa. Ce? Zi câte like-uri făcui până acum. Eu? Da. Zi un număr. Eu am făcut vreo 10 live-uri, ceva de genul. Eu, acum, în minutele ăștia 2-3 cât ar fi fost de când a prins live-ul. Nu te înțeleg ce vrei să-mi zici. Câte like-uri crezi că făcui de când deschisai live-ul? Ah, 10. 12. Mă, ta. Ceva eroare cu DLC error, ceva de genul. Nu, mie nu mi-a dat aia. A dat altceva. Cea de la 5M. Dacă ai 1000 de abonați sau nu știu câte, că Da, mă, dar în 2 persoane. Că nu le place 5M-ul la mulți. Când joc cu Fortnite 7-8, câteodată 12-13, câteodată 20, e rar 20, rar. Că fac asta mărșeni gameri atunci. Uite o bicicletă pe aici. Oh, nu faci nicio roleplay. Pot să zic pe chat că sunt live. Am voie. Hai mă. Bă, hai că dau un share, ok, mersi mult. Zi mă. Bă, Edi. Edi. Bine, eu zic, treaba ta. Stai o secundă. Prostule, mă auzi? Hai că sunt mafioți suntem. 1, 2. 2 ai. 2 mafioți atât ai. De la Yakuza doar 2 ai. De la Ndrangheta ai doar 3. Dar de ce suntem așa de puțini? Că trebuia să fie 32 la ora asta. Stai o secundă, vino la... La Fleca. Nu, pe unde era primăria aia veche. La... Știi tu, primăria aia unde era... Te luar acolo? Vino încoa și vezi că e un insurgent pe stradă. Pe stradă? Eu sunt în parcare acum. Bă, nu pe parcare, bă, pe acolo unde te duci la garajul ăla. Sau las. Păi zi mă, zic că te rezolv acum. Când mă duc la garajul ăla, nu văd niciun insurgent. Aha, îl văd. Credeam la garajul ăla din partea altă. Ești luat aici? Stai o secundă, nu, pleacă. Merge 5M fără GTA 5? Nu. Te bag în mașina? Oleu, sunt mulți. Băi, eu ce să fac în cazul ăsta că-s doi? Zile să lase armele jos. Sunt înconjurați, spune-le așa. Taci, mă. Spune-le, mă, că am arma pe ei. Taci, bă, nu veni, că e out of character. A, deci îți luară casca. Trec prin zona atunci. Mai umblu și eu. Te-am făcut prin share. Mersi. Dar ce faceți, domnul, aici? Încăierare? Trage pe dreapta. Mai, nu te suport. Dai, mă, dai, că asta e supra, fraiere, nu e ca a ta. Las, că trag și eu, dacă tu tragi, pornesc și eu focul, auziși? Zile că pornesc focul. Taci, mă, că eram out of character. Hai, jos din mașină! Și că îi se par lui suspect, eu ca civil pe stradă. Băi, jos! Ca am bandana la gură, dar pot să mă duc să fac graffiti cu bandana asta. Hai, bro! E de pui, tragi după mine. Ne te...
te oprim, pentru percheziție generală. Da, coaie, că voi îi opriți pe toți să moară Jean. Pe toți pe dă pe drum. Hai, mergi, circulă. Dar nu mă, stai că... Te-au luat? Da, mă inject. Du-te mă și circulă, mă, du-te mă și circulă. Te-au luat, mă? Du-te mă și circulă că vine medicul și vede că dă mie revive când pleci Te-au tu. luat, Nu, mă omorâră. mă? Omul meu îmi dă mare șat în gât. Noi avem arme la mafia asta să-mi trag pe mele și pampul la fel. Îi dai în corp, dar degeaba, mă. Ai 16 like-uri. Mersi mult. Dacă am 16. Dai că zic că e cineva de la Bună noi. ziua, domnule, mă auziți? Bună ziua. Mă auziți, domnule? Da, încerc. Că urechea stângă sunt cam topit. Și mă rup să la picior. Ia să vedem, domnule, să vedem ce putem face. Dar ce ați pățit, domnule, că văd că sunteți cam lovit. Sunt rănit, nu? Păi, Da, salut, rogă, cel mai. A, Voi din nou mesajul. Am un bandaj. A murit din nou. A fost o lovitură foarte. Da, da, da. Văd, văd. Da, dacă îmi puneți dumneavoastră bandaj, știi cum? Aoleu, mă ridic în sus. Ia uite-l. Acum, domnule, ia să vedem. Mamă, ia uite, mă simt pe propriile picioare acum. Ia uite, fug pe jos. Mulțumesc, domnul, să rămână, să rămână. O zi bună, o zi bună. Aoleu, poliția! Băi! Băi, abia m-a omorât, brother, abia a murit. Oh, ce faci, mă, băi? Abia am terminat un roleplay, iar mă iei. Mă omoră omul din spate. Mă omoră omul din spate odată. Chema medicul după ce te-am omorât? Ai chemat medicul? Fu din greșeală și omul Și veni. pe antenă, vreau să-l opresc și trage ăsta după mine. Eu? L-am omorât. Și o chemat medicul. Cine trase după tine? Ăsta din mașină. Eu, ei. Că vrei să tu să mă oprești, eu fugi, mă. Mine erai mort. Da, cred că l-a chemat. Mi-a dat în picior. Și mie când ești mort. Hai, coboară din mașină. calibru mare, tu n-ai avut... Bun, gata, gata. Frate, abia am terminat roleplay-ul. Aaa, păi nu Coboară place. din mașină, nu interesează. Abia am terminat roleplay-ul. Cu Cum mine ai sunat nu, tu că de medic? mine ai fugit. Ascultă-mă, odată ce îți dă medicul revive, se continuă roleplay-ul, decât dacă îți dă adminul, revive nu se continuă. A, se continuă, nu? Fii și tu. Mă luă o dată, se continuă iarăși. Bun, hai, dă-te jos. Ai încercat să fugi din de poliție, ok? Dar stai, frate, puțin. Stai așa să discutăm. Bun. Dacă omul îmi trasă, îmi dă medicul revive, da? Da. Omul doar veni și îmi dă tu că n-aveam ce face, sunai din greșeală el. Aia nu se pune? Stai așa că... Asta. Da. Edi, odată ce îi dă medicul revive, se continuă roleplay-ul, nu? Stai o secundă să mă dau pe Rican. Stai. Nu mai îmi puneți cătușele. Ia zi-mi acum de dacă medicul dă revive. Odată... Se continuă roleplay-ul, nu? Le-am băgat în mașină, armele. Dacă este împușcat în cap, adică în mașină, cum l-ați împușcat voi sau ceva în genul, înseamnă că nu are voie să-i dea revive. Păi bă, Păi, eu frate, sunam medic. stai puțin. Mi-a dat în picior. Am vrut să Și îl sunai și opresc, din greșeală. trag pe dreapta. Și Așa. mă opresc, se oprește și el și scoate arma la mine și Bă, trebuie să eu... spun după mașină, îl omor și cheamă după medicul. Non-roleplay. Bă, Cheamă medicul. Cum îl cheamă? Edi, trebuie să eu... Și îmi spui și mie cum îl omor dacă gen îi trage în picior? Nu i-am tras în picior, l-am În omorât. picior mi-ai tras. Ai zis că ai tras în picior. Erai mort. Nu, Bă, el. el l-a tras în picior. Bă, ia gata. El zice, Aoleu. Edic, el zice că s-a terminat roleplay-ul, dar odată ce îi dă medicul revive, nu se termină. Bine, hai să continuăm, hai. Și n-ar trebui, dar gen voi, dacă vreți ca polițiști să se continue roleplay, ar trebui să stați cu el și să chemați medicul. Nu, știi, atent, nu că se continuă, dar eu mai înainte l-am tras atunci când ai fost și tu, când te-a dat pe dreapta și Așa. Ai văzut că eu am vrut să-l trag pe dreapta și l-a fugit. Eu acum am Așa. voie să-l iau, să-l controlez și să-i dau amendă, că a fugit de poliție, chestii. Mi-a respectat circulația. Da, și mi-a gen, respectat. tu trebuia să stai cu el, să chem medicul și de alea. Nu, eu l-am închis, nu, eu n-am mai stat. L-am găsit acum înapoi, l-am văzut. Bun, în față, înainte. gata, continuăm roleplay. Ok, mersi, Edi.
Așa, deci ăsta a fost prins cu una pe pistol la el. Hai, urcă în asta blindată. Urci în mașina asta mare, dar nu la volan. Dar trebuie să-i dau și câteva minute circulație, că l-am mai prins înainte. Oh, care mă rup să? Urcă Hai sus la sus. mine mai bine. Auziți, mă Nu, puteți nu duce să le acolo surci. la- Aaaa, nu-ți dă dură seama, băgai armele mașină, John. Da, mașina a rămas acolo, din păcate, bă. Aoleu, Gucci. E bine că băgai armele mașină, adică John. Stai puțin că... E tare. Aha, că bagi armele în mașină. O, e roleplay? Eu încă mă uit. Mersi. Dar nu scriu, ok. A, de colegă, dă-l și te aștept cu el. Hai că eu cunosc secția, nu e problemă. Da, deci deci înseamnă că ai ai mai făcut cazier, nu? ilegale. Da. Nu, deci aveți cazier. Vă calculez Pare acum că are 10 sentință puncte. și amenda. Domnul, Trasă în aveți picioare. de amendă. Da, știu, îmi trasă, cred că în picior, nu mai știu în ce îmi trasă, dar eu zic că îmi trasă în picior, adică așa mi-aduc aminte că trasă, nu mai știu. Cum, domnul? Am întrebat dacă aveți bani de amendă, domnul. Cât e amenda? Acum vă spun, domnul. Stați un pic. Domnul, stați aici, veniți aici, lângă birou. Ce prost e asta că n-are voie să mă iei aici. Domnul, nu aici, pe partea Aha, cealaltă. gata, gata, îți dădu seama, gata. Hai, salut. Veți intrați pe serverul Crown dacă vreți să facem un roleplay acolo frumos. Ia zi, șef, cât e amenda? Plătesc mai mult dacă e să scap de închisoare, că Hai, n-am domnul, chef. fiți atenți. Odată ați depășit limita de viteză. Așa. 45.000. Ce? Bă, Mă scuzați, 4.500. păi mă rupeai să moară, Jean, mă luai cu o amendă de... Bă, din prima de la viteză, gata, nu mai avea nevoie de amendă. Deci 4.000, Doamne, ce prostie asta. Băi, deci mă căcai pe mine la un moment. Așa. Mă ia de 888. 13.000 amendă și 10 luni închisoare. Dar nu pot să mă bagi mai puțin în închisoare. Că out of character fac și eu un live și nu vreau să se plictisească lumea. Am ceva ce. Ceau. Hai, fac cu cauțiune. Cauțiune, hai. Hai, bagă cauțiune. Cât e cauțiune? Parcă văd acum 400.000. Chiar dacă e 40.000. Dar e ok. Cauțiunea știu că e $1.000. Oh, Pentru o lună. $1.000 pentru o lună. Și dumneavoastră ziceți 1000, aha. Gata, am făcut și de bani. 10.000. 10 luni. Da. Și cât faci ea zi? Că ești polițist? Ești bun la matematică. Da, domnul, 13.000 amendă și cauțiunea 10.000. Și ea zi, se face 23.000? Da, da, da. Și dacă îți dau 20.000, se poate? Nu-mi dați bine. Hai, am 23.000. Hai, gata. Hai, vin aici și am din buzunar. Vin aici și am din buzunar. Hai, scoate de aici. De la stat. Că văd că oricum Dragnea ăla să stea și el în pușcărie. Am naiba el. Pușcărie cu el. Să-l bage cu toți rupții. Da, nu, vii automat din bancă. Vă rog să uiteți înapoi. Vii Aha. automat din bancă. Da. Deci și mișto că de cunoști. Hai să arunc și eu asta din buzunar. Paolo, da pute asta. Bă, dar cât îmi luă, mă? Hai, afară, dă cătușele. Hai cu cătușele alea jos. Așa, domnule, o să aveți un cazier, ca să știți. Mai mi-l scos și pe ăla. Da, sunt pic, nu uitați, să uitați, să vine cu și de Nu, lasă ăștia, mă, lasă pe ăștia. Hai, tu de acolo. Scoate cătușele.
Haide că-ți dă 2 bani, ce faci? Asta e finalul, că să fac cazieră aici. Scoate cazierul la odată, bagă-l, scoate-l, fă ce vrei cu el. Nu mai scoate-mi cătușele ăștia de la mâini, că nu mai pot cu ele. Îți luă 13.000, nu, îmi luă 23.000. IQ, JG, SP. Hai, mulțumesc să rămână. Ia uite, nu prinse banii, mă. Îmi luă 23.000, mă. Prima dată 13.000, iar apoi 10.000. Mă, ești pe mine cu Uber, cu ce? O te... 6 ori 3, 3 împărțit la 3 ori 6,3. Hai că da. Rebelion Bennett Brusley. Citiți regulamentul CS. Ce cu mine? Bennett. Ok. Omul zice numele meu și că nu cu tine vorbeam. Hai că dacă e. Doi ori 2 împărțit la 2. Mamă, rupe ăsta. Păi facem prima dată 2 ori. 2 împărțit la 2 face 1, 2 ori 2, 2 ori 1, 2. Gata, bro, s-am făcut. Scoatem armele. Aoleu, ce auzi eu aici? Săracul polițai, e mafia Ndrangheta. Stai să ia ușa asta. Niciunul. Colegul, ce faci? Colegii de fapt. Bă, vezi că i-a zis lui Jetix să ne facă de-alea, să apară că suntem mafia. Păi și ne-a făcut? Eu nu vreau. Eu vreau. Eu Bă, ne băgă și nouă O să mașini facă de-alea ăștia șmechere. mult meta, o să facă ăștia mult meta. De ce sunteți proști? Meta, bani. Nu. O să facă mult meta și o să ia poliția că suntem mafioși de la jos, ne tragă pe dreapta. Sunteți și proști, mă. Și eu de când așteptam să scăpăm de ele, că s-a dat wipe-ul ăla și am scăpat de ele și acum voi ați făcut în așa fel încât să ne pună alea înapoi. Ce noroc pe tine, mă. Nu e mai bine fără, ca să nu știi dacă suntem civili sau nu. Că așa o să știe că sigur avem Oricum arme ne la știu noi ăștia și- după Da. nume. Oricum ne știu ăștia după nume. Pe Pe contrasens! măcar dacă trece așa prin... Pe lângă tine nu vede că ești mafiot. Ei, ia asigurare, bă, băi, facem amiabilă, ia amiabilă, ia, hai, o amiabilă, unde fugi, băi! L-am luat pe ăsta albastru, ia-l. Mov, ce-o fi purple. Bă, ai amiabilă. Mamă. Băi, ce faci? Tis, mă! Bă, Da, mă, știu, dar n-are voie, mă, cu slash de. mașini. Și-a Băi, fugit, a fugit. băi, tu-ți dai slash de, mă? Da, domnul, mă grăbeam, domnul. Ăsta, bă, ho. Chemă adminul. 1. Nu fă cu și amiabilă și fugiți de mine, mai e și polițist. Și 2. Îți ștergi, unde fugi? Îți ștersă-și mașina fix în fața mea. Am venit cu mașina. Ce se întâmplă aici? Omul face numai FRP. Ok, Mașina poți să și-a îi luat faci din- o reclamație. Ca să fac o reclamație. Ce-i Hai, vrea să pup. fac? Păi da, bro, te duci aici la garaj, nu îți dai slash de. Salut, George. Ia uite, eu zgâri și pe lui. Bă, da, bine conduci, mă, tu. Mamă, polițiștii ăștia nici să conducă nu știu. Ia. Mamă, fugi! Fugi că te ia! Îl luăm amândoi pe el. Ce faci, mă? Ia-l, mă, ia-l. Lasă-l, mă, lasă-l. Lasă-l, că e Hai, mă, frică. apa piciurile, ia vină, mă, încoa. Ia, vină, mă, ca. Vină, mă, ca, mă. Hai, mă, bă, hai. Vină, mă, ca, mă. Aoleu, dă-te. Să-și pe condus în trapa aia, dacă nu mai conduc cu tine în viața mea, bă, că rup pe condus. Eu? Da, Bă, drifturi? Mai zi. nu știu, cum ești pe drift. Mă, bă, băieți, ba cuțitul pe la spate.
Da. Bun. O polițiștii dracu de pordiți proști. Da, chiar că... Jos ranga! Unde sunt? La show. Da, plecăm. Bă, hai, vezi că atât pasat pe aici. Hai, du-te repede, du-te. Așa până la E cineva cu supra negru Eu sunt cu gri. Eu spunea... și faci drifturi pe lângă showroom. Ia-l! Nu lua, că sunt mai mulți aici, lasă-i. Dar voi vă punem bază. Căutăm Hai, dă și noi un jaf, mă, dă și noi un jaf. Eu n-am Bine, hai. Stați așa, sunt puțin AFK. Nu snipe. Bun, așa am revenit. Gata, am revenit. Nu, Dani Galaxy. Da, A și intrat în mafie. da știu. Nu o să pot ieși. Care virus. Omul și este intră pe orice site, cred și și acum Jordan, Eurotrack, Police Simulator. Ce vii mă apanie, n-ai să ne vii. Să nu spun că a avut și Keylogger. PC. Stai, bă, Joacă mai are. Luăm pe ăsta, luăm. Hai, luăm. E mafiot. Ce unde suntem? Ia jos din mașină, mâinile sus. El a murit din greșeală cu aia, cu ținta. Aoleu. Ce faci, frate? Tu a murit din greșeală, pe cuvântul meu de onoare. Deși zisei mâinile sus, am live, pup! Plus că te-a murit din greșeală, Da, scuze. frate, ai live, dar mie nu mi s-a auzit nimic aici. Ia, intră frate, intră pe live. Da, frate, dar nu-i vina mea, frate. Scuze, bă, dar sincer nu vreau să-i dau la rost, dar îmi scapă ținta, pe bune, scuze. Chiar scuze, mă. Hai că sunt la medic acum. Așa, bun. Scuze, mă. Trebuie să vină medicul. Nu nimic. Eu pus să ținta, bă. Băi, de ce am o țintă așa de bună? Hai că vine medicul, baftă. Mai seama. Pățiști tu de la o shawarma, de la ceva, scuze. S-au dat aici. Băi, da, să mă arăjăm și ținta în coaie. Acolo ce faci, mă? Mă roleplayesc. Hai, urcăm. Mă uita pe live acum. Băi, da și voi un like de la live. M-am abonat. Hai, mersi mult. Coaie mor de Vin cald. cu voi. Da, și eu. Vino în continuare. Mamă. Uite, aici am mie japonezi. Nu, lasă, e roleplay lor. Mai avem altceva, mă? E Lisei, se iasu acolo. E Lisei acolo. Hai, mergem și eu, Nu, luăm... Hopa, ia uite mașina asta de aici. Hopa, ia uite-o. Nu, Nu, asta la altă. Asta. aia mai mică. Asta. Bună ziua, domnul medic. În partea elaltă, domnul, în stânga. La medic. În partea asta, vină domnul rapid aici. Aici, domnul medic. A fugit ăla. Aici, domnul medic, aici. Da, să știi că vine la medic. Doamne, Domnul, mă auziți? Mă auziți? Se necă cu shawarma. Mă-l doare burta rău de tot. S-a necat cu șaurma, doar Dar văd că sunteți răniți, nu glumă. Rănit. Nu e ketchup pe ăla, ia curs de pe el, am văzut. bă, aveți și voi ceva mașini șmechere la aia, cum s-a cum au aia Urcăm. din drăgheat? Nu. O să avem. O să avem, da. Păi dacă nouă nu ne face nouă nimeni. Suntem săraci. Să ne pună și nouă de la... Paolo, medic, ai. Bă, poliția, scoate nevoie. Uite, ia. Bă, ne ia poliția, mă! Ce facă? Nu ne ia, mă, bă, nu ne ia poliția pe Yakuza, mă. Poliția niciodată pe Yakuza, mă. Bă, stați cu mine. Bă, ce să ne facă, mă?
Poliția pe Yakuza niciodată, mă, stați convins. Dacă Nu, vedeți că... ce zicea de noi suntem săraci sau căcaturi de astea, despre ce era vorba? De mașini, mă, noi ce naiba avem? Edi Doar la Rolls-Royce-ul și ședință. 770. Nu Da, le bine. de la ședință. Bă, de la vine ședință. polițistul după voi. Ba nu, Edi. mă. Ba da, vine. Da, mă, vin, ho! Edi. Edi, hai la ședința Edi. Edi, hai la sarmale. Măle, coi. E, băiatul, ce faci? Asta e medic, e medic. E medic. Dar e off-duty, bă. Putem să luăm. Bă, dar putem să luăm, mă, e off-duty. Nu e cu mașina lui, nu e nimic. Mai mulți aici, ați Drangheta. Sunt dragheta. Chiar că și... Bun, ce facem acum? Dăm drumul la muzică. Ne gândim puțin unde mergem. Mergem la primărie, da? Bun. Ok, o să fac unul. Scuze-mă. Nu-i nimic. Uite, eu miroase pe mine. Oh, lu mașina mea, foc. Eu prins în mijlocul drumului, eu ce vrei să fac? Lu mașina, foc. Ia uite. Dar hai să lansăm pe lui. Bă, schimbă radio-ul ăsta, să ții copyright. Bă, bune? Da. Hai. Sau Dani Galaxy. Hai, luăm oameni de la asta, vindem arme cu ei. Unde sunteți, mă? La primărie. Acum vin și eu. Salut, Dani. Bună ziua, bună ziua, bună ziua. Ui, da, Alex. Domnul, ești interesat cumva de niște arme? Mamă... Nu, dar cam cât e prețul armelor? Păi cât ai, așa, cam cât ai dat tu pe armă? Un AK, de exemplu, full gloanțe, cam cât ai dat? Păi cât e, ziceți un preț la o Depinde armă, cât ai tu. mai ieftin, cam. Cea mai bună armă e AK-ul. Am 20 de ca buget, cam așa. Păi un AK costă 150. Că? Ei, lăsați că nu vreau, lăsați așa. Bine, domnul. Nu lua, colegul, lasă-l, mă. Colegul! Urcă, mă. Fac lucruri adevărate. Hai, iau eu. Nu, că nu mai m-am săturat de mașina aia ta. Așa, hai, mă. E mare și nu E o fuge. mașină și cu noi. Aproape ciudă, da. Am înțeles. Manele, auzi. Nu pot să controlez de rapează prea mult. Deci îi iată. Am înțeles. Opa. Hai, nu o să spui în E mașină. pe Simu. Unul pe stradă, îl văzuși? Ies festa, ies festa. Și e Hitman, ai voie să zic că e și... Hai. Domnule, ești mort? Mai respiri? Respiri, mă auzi? E mort. E mă cuzi, mă. Stai, da, știu că era neopăzit, dar a făcut și un roleplay, nu? Roleplay și nu vorbește că e mort. Easy clap. Mergem și noi prin fața. Ne zab. Unde Mă, nu mă? mai ieși, nu ne ieși pe noi o mașină de poliție, ceva. Hai, aud și eu. Aud. Bă, hai să facem un... să luăm un polițist, să facem poruc dacă... Da, bă, da. Hai, îl facem noi. Dar nu avem unde splerii pe serverul ăsta, că eu nu prea găsesc, mă. Primărie. Îl mult înapoi. La primărie am Primărie, fost, la showroom. primărie showroom. Și că scrie pe șoseta. Uite, pot. Hai că... Urmărește mă, domnul polițist. Ăsta e... Bă, Salut! Vând arme. Te oferi? Arme de alea, blanul, calibru, toate. Ce zici? Dacă vrei, trebuie să scapi.
Trebuie să cumperi o armă, dacă vrei să scapi. Bă, Robert, acum intră, mă? Lol. Mă, Coria, nu am văzut sus, repede. Nu, aici era. E o puță. Te-a plăcut, nu? Hai, o păi. Nu, bă. Băi, dar mai avem și noi oameni pe server sau? Bă, am mai sunt pe unul. La poliție. Unde? Unde? Cred că-l găsi și eu, bă, cred că-l găsi și eu. Uite-te și tu, m-a oprit bunicul meu, că intră în cameră cu ea. Nu mai știu pe unde l-oară. Nu știu, hai. Ia uite-l pe ăsta. E pe ce? Hai. Nu știu cum se bate. Dacă dau eu report acum. Bă. Tu nu muriși? Ce? Tu nu muriși? Tu nu muriși? Tu nu mă... Bă, tu nu muriși! Erai pe acolo, pe Ce jos. comentezi, mă, ce țipi? Nu Hai, vreau... că eu eram, că eu Ca să mă auzi, mă. și comentez la mine. Ca să mă auzi. Că trebuie să ții pe microfonul ăsta, că nu mă aud. Eu am murit. Ba da, tu muriși. Nu, n-am murit. Că Ba da. Eu eram la ședință, stau, băiatule. Și încă sunt. Erai mort pe jos. Vrei să verificăm? Bă, dă-i mă drumul de aici odată. Păi să văd dacă tu erai mort pe jos sau nu. Da, așa spune. Asta eram mă mort pe jos, ce aveți? Da, tu erai mort pe jos, da, hai, lasă, nu mai zic nimic. Ce? Tu erai mort pe jos, nu mai trebuia să-l mai cunoști pe el acum dacă-ți fă cu el ceva. Dacă-ți fă cu el ceva. Bă, băiatule, nu e roleplay, deșteptule, suntem la ședință. Ah. Tu ești ăsta cu supra neagră? Eu. Robert. Hai, ieși la play, hai, ieși la play. Nu e nimeni așa de play. Aoleu, n-ai bă, sunt și noi un player. Aoleu, au ședință, chiar așa, bă. De-aia nu-i găsim. De-aia nu-i găsim, că au ședință oamenii mei, sunt pe loc acum. E medic! E medic! Nu mă, nu vezi asta. E teta Rafaele, ce e aici înăuntru? E și vin, nu vezi. Bună ziua, bună ziua! Domnul Galben, vă rugăm să stați aici. Eu vă rog cu tot sufletul. Are IT mare. Are IT mare. Te rog frumos să stai aici, bun, stai. Ah. Nu e din mare, Bă. bă, că sunt și Hai, 1010. Bă, vină mă înapoi, bă, vină înapoi! Vină înapoi, lasă mașina, te omor! Lasă mașina, te omor. Te las, mă, că Stai sunt... Ieși mașina. Hai, că tu nu ești medic, ești off-duty acum. Acum nu ești medic. Băi, oprește-te, mă, băi, stai, mă, să faci roleplay-ul. Bă, să faci roleplay-ul. Dacă fugi. Care fugi, bă, bă, ho. Ho, bă, era mai acolo acum. E roleplay, hai, ieși mașina mâinile sus. Ești off-duty acum, nu ești medic. Că văd că nu ești îmbrăcat în medic. Nu ești medic, deci poți să te iau. Domnul, n-ai voie nici așa, dar mă rog. Aoleu, tu ești serăi. medic. Hai, te Bă, las. sunt în confă cu tine, idiotule. A, nu știam, hai, baftă. Dă-i mă, Ia dă-te, colegul, ia dă-te. Îl vezi, bă, pe ăsta. Stai să-i vezi. Stai să-i vezi. Fii atent. Vorbești mort? Vorbești mort? Mai vorbește puțin, ia zi. Grăiește, băiatule, grăiește. Da? Bine. 922 post. Frumos, vezi că am și video, am live de fapt. Ce de revive ăsta din spate. Stai să iau medic, vine. O să ai post, băiatule. Hai mai repede. 1. Nu stai când are arma pe tine. 2. Vorbești când ești mort. 3. O să ai post. O să fie ușor. Te sugi? Cum? La ce sugi, nu? Te sugi? Că n-am înțeles. Întrebarea e ce sugi tu? Păi eu nu prea sunt nimica, tu ești ăla cu o pulă în gură. Eu? Post 922. Haide.
Mulțumesc, o poză aici frumos. Hai, dă, fă-mă să-mi iau bani. Fă-mă să-mi iau bani. Dai seama ce-mi face mie de serverul ăsta? A, te cași pe el de server, nu? Ha, da, hai. fă-mă Bine. să-mi iau bani. Ai zis și asta? O să ai și pentru asta post. Mă călcă asta cu mașina. VDM, Ndrangheta. VDM, pop, Ce periculos. filmat. Să conduci serverul. Și pe ăsta. Stai bă ușor că nu ți-a făcut aerul nimic, ca ce ai cu el. Ce Ha, vă, Ce-i bani, băiat? Bă, copile, o să iei bani. Ha, mă, ce-mi iau bani. Dau alte 4 și... 922 o să vorbesc cu Jetix și o să-ți iei bani. Ia-te manevră. Ia-te manevră, băiat. Dă liv. Hai, că oricum avem mai de două. Acum mă calc cu mașina. Sunați pe la medic. Auzireți? Sunați la medic. Te sun eu, dar trebuie să mă uit și la asta, mă. Care n-ai pe mă din Dragheta aici? Dați așa. Bă, îl prinsei, mă. Îl prinsei iar. Thumbnail-ul e de la H2O, nu mă interesează deloc ce o fi. 467. Bă, 467 VDM. Am filmare. 467. Am și poza aici. Uite frumos. Bun. Avem și poză. Frumos, elegant cât de cât. Deci 467. O să fac post la 1-2. Deci ground, 2 secunde băieți. Report player. Reclamați player. Ce trebuie? Și bun. Bă, și care era și celălalt? Celuilalt să-i faceți voi post. Și să spuneți că aveți pe live la mine. Să faceți voi post, că eu fac deja la care îmi dădu VDM. Faceți-mă post. Făculeți-mă post. Faceți post. Ce mă? Faceți post. La ăla. Nu mă, dacă zice că a venit Frax. A, păi zise că a venit Fraxul. Nu cred că intra el așa că prost. Chide-te, bă, ușă proastă. Păi hai să dăm, mă. Uite-l pe ăsta, fură. Uite, mașina e poliție. Ia stai că mă duc să-l sperii pe coleg. Ai primit? Da, e medic. Lasă-l pe colegul, stai. E medic. Bă, dar tu ce Ai Colegul primit mâinile la sus. mașină. Colegul mâinile sus, coborâți cu mâinile sus. Bă, ești prost, e medic. E colega mea, mă, prostule. Știu și n-ai voie să faci asta. Păi nu mă știe de glumă, trec. Bă,
mașina mea. Asta de aici, asta, supra ăsta. Că mă țin și eu după voi cu asta. Care supra, că sunt o grămadă supra. Nu, coborâți cum e sus. Dar tu ești medic, mă, de ce? Bă, e Edi, mă, stați mă cu minți, mă, și nu mai trageți aiurea. Și că dacă mai tragi, ești din mafie. Dar chiar, Edi nu e în mafie. Edi e colider, mă. Păi, dar și de ce nu stă în... Are ședință. În puța mea. Și Mă de mea. plictisi să mă arăjeam de tom. Bă, hai să dăm și noi așa. Mai repede, până nu dă ăsta din trancheta. Noi ești niște țieni. Unde dăm jaf? La Pacific, nu? Unde sunteți? Showroom. Imediat revin, mă. Unde ești? Cu turismul de la NPC. Ui, e un țian, fenomen. Bă, stai. Te-am găsit pe Bruce Lee. Vine după mine. Recepționat, vine după mine. Unde? Mă urmărea. Unde? Pe la fleca. La fleca este. Haide, îl luăm? Aha, Stai că vin și eu acum. Haide să luăm. hai la pleca. Stai că acum ajung. E rebelion? Da. Ți-a zis ăla să faci la reclamații în Drăgheta, nu acolo. Am văzut. Bă, mai e o... Amân, bro. Mamă, ce e aici, să mă rău. O să fac, mă. Dar nu acum. Unde mergem? A murit careva pe aici să vă ajut? Așa, da captură. Cât ți-ați luat? 1 sau 2? 2. Unde sunteți? Doi, am găsit. Unul, dar du Unde disconnect. e ăsta? Bă, ia dă-te pe. Bă, ce nesimțit. Care de du-te pe? Ce ID avea? Era ăla, John Cena, sau cum îl cheamă, Nike și Bruce Lee. Ăla doi erau. Ce faci, mă? Bă, doream pompă, ești ok, frate? Nu, cu mașina asta nu. Deci tu pune limită. Mă, care își dă du-mă TP? Teză. Na, una. Aoleu. Mă, pe care luași, mă, 403? Bruce Lee și Nike. 229 și 518. Ei stăteau pe mijloc și că erau afectat pe Discord. Păi da, Pe care luași, mă, în mașină, pe care luași? pe Nike. Păi n-ai. Și era și o Harris, o bă, ce faci ăsta cu autobuzul?
O trage noi. Are armă. Stați că vă dau eu ăsta pe lângă, că ăsta e handicapat, cam aș pe el. O hot, avem 3 până acum. Adică aveți. Hai, normal. Luăm și noi pe 2, corect? Și Mamă, cum a zburat ăla! Haideți mă la casă, mafii. Ne luăm mașinile alea de acolo, de la casă. uite-l, uite. Cine e? Și ăsta, mă. Polițist. Îl luăm pe polițist? Mașina aia de 500 la oră. Bă, Nike ceva? Nu. E Da, doar bă. de bronz. Atât. merge la asta va fi. Nu e nimic, niciun admin, nimic? Bă, Înseamnă că e Da, mergem acasă. ok. Dar mă enervează, frate. Deci ei se pun în mijlocul drumului să stea pe capăt Discord. Adică am și o întrebare. Când De ce nu s-au băgat în season? Poate că erau afectați. acolo, care stau? Nu știu, mi se pare normal. Faceți, domnule polițist. Mi se pare normal, adică mă pun Oaie, ia apărarea! știu. Ai zis normal, ai în 1000 de ori. Hai să am luat limuzina. Ne-am ies, Cum și hai mă, bine. Bă, cum e bătaie? Ai, eu spun, eu e mai chinuit. Aia nu înțeleg. Ce faci, mă, bolângiu? Rebelion, te veghez. Oaie, deja mă enervează îndrăgheta asta. Nu mai spam așa. Hai că am stomac. Hai să facem reclamații, băieți. Așa. Like. De acum când avem și noi, uite pe unul dintre Bă, am făcut moderator în ăsta, nu? În Yakuza. Da, nu avem helper, parcă. Deci de acum când sunt cu ăsta, cu cum îl cheamă, cu Ce faci, mă? deci când sunt cu Norofen și mă prind ăștia din drangheta, îi spun Norofen, dăm TP. Lasă coaie că am eu grijă de ei. Respect and down. Respect. Kendama. S-a întâmplat o chestie. Lasă-mă că mă ocup eu de ei, stai așa. Acum începem crown de reclamații în drăgheta asta. Vedem aici Lo mai diu. Su ani, Nu știu cât de greu. Su ani. Așa, numele tău și ID-ul din joc, Rebelion Gabriel. Hai să dăm joc, că tot ne obligă să dăm. Noi mă știm să facem, răspund. Plus ID-ul cât e? 668.
Numele celor reclamate, dacă ai martori de letal. Am dovadă. Plus martori. Care văzut? Care văzut când își dă tu teleport? Eu văzut Gabi. Nume. 4, 5, 7. Mario. Taci, Mario, tu! Că vreau să scap de proștii ăștia din îndrângheta asta, că nu-i mai suport, mai ales până o pozi ăla. Care văzut? Roberte, tu-l văzuși? Da. Era cu mine în mașină și a dispărut instant. Și eu văzut. Nume, care văzut? Eu 775. Nume! Pe Discord! Căsel. Robert. Lasă Robert tu. Sunt 3, 4, NTZ. Altul. Mai văzut careva? Ba, asta e mașina bună. Mai văzut careva? Da. Nu știu, eu am văzut. Efectiv, Era unul la Robert în mașină și eu trec și nu mai e. Didurat așa. Da. Treceam cu turismul. Nu, de la netrecere. Abai. Stai, mă. Au, dăm un jaf. Hai, că Auzi. ne întreabă și Siasul dacă vrei să ne La Pacific. Unde am așa? la Pacific, că este mai mult de... Să mergem. Eu cu Mario nu mă interesează, eu stau cu Mario. Am făcut. Mario, stai cu mine, e adevărat. Dorian Pupa, ai văzut cum am rotit în aer? Și am căzut în picioare. Dar ce alunecă mașina aia. Sigur, de la Pacific. Da. Uite ce o Tot eu. eu. Dat în față. Mario, stai cu mine, e adevărat. Da, mă, da. Scuze că n-am mai citit chat-ul. Ce faci, mă, martologurile? Mi-o fac Neosebit. ăla. Mă enervează la din Drangheta. Nu pune. Bă, nu poți zice că reclamație respinsă. Îi lua apărarea lui ăla. Când îi dădui și o reclamație lui Nike, ăla, că reclamație respinsă. Da, Coaie! ia să vorbim noi cu Jetix sau cu cineva din... Ia că vorbesc cu Jetix, nu mai gata. Să ia apărarea că... Dar oricum n-are voie normal, că e din... Mă piși pe el, pur și simplu să se uite pe live, mă piși pe el. Ești live? Da? Nu, Eu, Gabi. e s-a de Fortnite. Nu, mă mai joc din când în când. Da, tu e live-ul pornit? Da. Și ai pe live, Gabi. Hai la Pacifico. Păi eu mă ajunge. Au la Pacific odată. Unii eli. Și ești așa, nu bietă. Hai mă la Pacific, Ionuțe, ce? Păi acum unde mergem? În copaci. Păi uite, eu am două spate. Pacificul Lasă-mă bă, că vorbesc te eu duci cu în ăsta. partea altă. Bă, Pacificul e în Cu spate. ce copii te joci? Te salut, Rebelion, ne mai auzim. Ok, baftă. Salut, Feli. Bă, Mario, dar noi cu concursul ăla ce facem? Ce facem? Ce facem? Că n-avem membri deloc. Ce stăm? Ia... Succes. Reclamație respinsă. Aici se fac reclamații numai se fac la... Păi, uite, deci nu mai suport jocul ăsta. Îmi trage singur. Unde sunteți? la ce o acces. Unde sunteți, om? Uite-mă, mi-am haul. Unde sunteți? Hai, Ionuțe. Uite, E mai bine așa. Întrebarea e unde sunteți? La Pacific.
Eu vin la Pacific pentru că am pe unul care intră în continuu în copaci. A sunat Ei, voi la ei, medic, cum mă, e uite, are hora o sparte, o bine. Nu știi să le conduci vine fără? acum, vine acum. Are hora o Ajuns de aici medic, de ce vii? Păi dau revive. Tare fai. Trage din greșeală. Hai, joacă medicul cu noi, mă, n-avem voie. Dar nu joacă, vine să-i dea revive, ești prost? Da, dar vine la final, nu acum. Nu vine acum, că e mort ăla. Ah. Să durăm noi... Mamă, dar prost ești. Știi ce sunt prost, mă, că nu stau și ascult și mai pe Discord? Da, bă, nu te mai da pe Diffen. Da, mă, dă de pe Diffen. Unde e, mă, ăla mort? Aici, înăuntru, la mine. Ascult. Aici, aici, aici. Ue. Aici. Ei, Ai mai văzut, mă, medic cu pistol? ce Mim. vrei? Dă-te, bă. Tu dai jeful. Ah, eu nu. Bine. Mimule, vrei să fac o schemă? Îți fac eu o schemă. Te întinzi pe jos, fără să-ți faci nimica. Iban o otoră. Iban o otoră. Da, bolo. Hau, du-te și dă-i geafă, Doriane. Sau... Amun, Eu mă duc să stau sus. Gata, bă, uite, bă, bune, și nu merge. Ia, Du-te bă, la uși de tine nu jaf. merge, la tine nu merge Domnule, niciodată. ieșiți afară, domnule medic, te dă jaf, domnule, ieșiți. Ufa, ieși afară, ok. Nu ești nu destul, avem nu e destul copsiaz, mă n-ai pentru a da rob. Da, piciorul. Bro, sunt 2, sunt 4 siasuri. Și încă un polițist. Bă, mașina mea, hai, ia. 4 din sias și un polițist, ce mai vreți? Ia o Cred că trebuie și unul din poliție. Dar e decât unul și că trebuie 2. Nu zic și eu. Hai, bine. S-au încercat să schimbați banca, nu știu ce să zic. Dacă nu merge. Foa. Bună, Care e ăla de față? un zian. Eu știu. Să nu. Ui. Eu bag, da, poate doar sunt în ăsta. Ce se trage afară? Se trage, mă. În roțile mele. Ia, că mai ce să dau dacă. Hai, îmi dau eu mașină, mă. Nu merge. Da, mă, că dau eu jaf, mă. Păi nu merge, o să ridică la fel. Sau mă duc eu? Încep. Nu ai destulă cop sau sias pe server, e clar. Ia o pastă. Hai, plecați, gata, nu mai dăm niciun jaf. Păi, dar nici Hai să luăm mustache și Mariu, plecăm. Da. Haide, că nu mai dăm un jaf, gata, mă săturai. Ana Fleca. eu am boală. dacă nu merge la Pacific, nu merge la niciuna. Să-i sus că vă duc eu la Yakuza. Da, Sau știi ce? Nu-mi iau mașina personală. Unde merge? Hai, îmi mor eu. Hai sus. Dar îmi închide și mie radio-ul. Așa. Unde mergem? Eu am boală pe ea de la Rangheta. Unde mergem? Eu am boală pe nopozii, mă. Unde mergem? Nu știu. Mă, ce patinează. La mine acasă, veni. Care-n pula mea fără supra? Eu nu s-am până în desfărat. Nu. Sau de spawnat mi se pare mașina. Aoleu. Am înțeles. Coaie, uite-te! Fii atent cum se Coaie în pula mea! Un șofer exemplar. Ai văzut? Cum se face în baltă? Mama, deci dacă îi mai prind o dată pe aia din Rangheta că își dă TP, că îi dă TP, nu pozi. Mă pare că nu pozi le-a dat TP.
mai avea cine. Bă, am sunat la Uber, ci că vine. Vezi că acolo ești. Bă! Dar nu era destul că alunecă supra unul ăsta fără ploaie, mai alunecă și pe ploaie. Oaie, serios. Până la urmă unde mergem? Stați puțin. Până la urmă căutăm player. Uite, acum nu pot să-mi dau seama dacă ăsta e din mafie sau nu. Că nu scrie deasupra Bă, din mafie. ia gura. Rebelion, Ia zi. ce e acolo cu dragheta, reclamare? Las că le fac eu la toate, mai fac încă o reclamare acum, nu mai gata. Bă, calmează-te. Ce- Băi, nu mai supăr pe Nopozia, la le ține apărarea toți. Las că mai fac o reclamare că am făcut unul, VDM. Din tot din dragheta. Salut. Băieții, vedeți că Bă, eu dacă ies. vă mai prind că trăgeți după mine. Uite, Bă, uite, Edi. prea am tras atunci în tine, pentru că Edi. nu am văzut, cream că ești civil. Ție, ți se par șmecheri ăștia de la... nu, ți se par așa... roleplayer ăștia de la dragheta? Nici nu sunt chiar wow. Eu nu văd un roleplayer în tot asta și în opozii le țin apărare la toți. Stai că mai fac o reclamație, dacă și pe asta o respinge. Deci fii atent. Știi cum s-a întâmplat? Am I-am luat-o... luat pe doi statici, am luat pe doi și și-au dat TP. I-a Băi, dat Rebelion, TP. gata, chill, nu le da report, gata. Mai dau la încă unul, ho, nu mă satur. Chill. Încă la unul și gata. Bă, oprește, ți-am spus. Mai dau mă toate și gata, ho. Asta e făcută de ei, vreau să văd dacă acum mi-o respinge sau nu. Chill. Ol. Bă, Nu. eu spedem cu Nopozi. Termină. Bă, ăsta ți arde un ban. Ăsta mi-a scris în comentarii. Unde scrie? Dar pentru ce Ia uite ce scrie acolo. Ia vezi ce scrie acolo. Care-ai făcut VDM? Ia vezi. 467. Benedic Alberto. Ia vezi. Să nu reclam? Chill. Gata. Că nu vreau să-i zboare mafia un Nopozi. Că ne-am place de el și prieten bun. Vreau să-i zboare toată mafia să se ducă pe sus prin aer. Mie așa știu să-mi comenteze că am făcut fair roleplay, mă lași. Edi, tu ești cu noi, nu? Da. Ții cu noi. Bravo, uite-l mă pe Edi, băiat exemplar, mă. Edi, băiat exemplar. i-am dat Gura pe pusă. doi, Nike și Bruce Lee. Lasă Edi, că îi mai dau un report acum la mafia lui, Rebelion, las. înțeleg că sunt exemplar, ok? Ia zi. Ok. Ia mai zbor unul de ăsta. Ce? Bă, nu vreau niciunii dintre noi să ne certăm, că mafia trebuie să fie unită, dar eu nu am nicio treabă cu aia din mafia nu dragheta aia. Deodată ăsta în opozile țin numai în lor apărare și ce face în așa fel încât să le iasă lor bine. Acum, uite, de exemplu acum. VDM plus unul de-al lor se teleportă când eram în roleplay și trebuia să-l ducem la casa mafiei. Arată-le live-ul. Degeaba, cui să-i are lui în opoziție care ține cu ai lui? O să închid și live-ul acum. Jetix. Jetix, pe tot el arăt. Stai așa. Băieți, închid și eu live-ul, ne auzim mâine, baftă.